Salut, eu sunt Cristi și bine v-am găsit la unboxing-ul lunii iunie în colaborare cu sweetscandamas.ro. De data aceasta avem din nou două candame, dar înainte să vi le prezint, am mai primit ceva chestii în acest colet. În primul rând am primit acest caiet de matematică cu depozitul candama și aici este desenată o candamă și pe spate la fel, arată foarte fain. Apoi am primit acest poster cu candama Israel. Din câte vedeți, este o figurină de la candama Israel care se joacă cu o candamă, este ceva KVK, aici e logo și aici scrie Kendama Israel și chestia asta pe care scrie Saturn aici din câte vedeți, dar văd că scrie pe spate Yumu Kendama, deci este de la Yumu. Cred că e o brățară sau ceva de genul, nu știu sigur, n-am deschis-o până acum. Da, deci este o brățară din cauciuc de la Yumu Kendama, arată destul de ok, mie puțin mică, dar o să port în acest clip. Și luna aceasta vom deschide aceste două kendame, ambele sunt de la Kendama Israel, din noua serie Fade Tetra. Înainte să începem, vreau să vă reamintesc că dacă vreți și voi una dintre aceste două kendame, o puteți găsi pe sweetscandamas.ro, unde dacă veți folosi codul CRISTIB15, veți primi o reducere de 10%, este valabil la orice alt produs cumpărat de pe acest site. Și acum haideți să trecem la unboxing. În primul rând, această kendama vine într-un săculeț negru și asta la fel. Ambele au câte o figurină de la Kendama Israel, care arată foarte fain și mi s-a părut o idee genială. Acum o să scoatem kendama, cam așa arată la prima vedere, arată foarte bine după mine. Și în săculeț, să vedem ce mai putem găsi. Din câte văd eu, este o ață de rezervă albă care vine cu un rulment, bineînțeles. Asta e tot ce putem găsi în săculeț, iar acum haideți să trecem la kendama. Ea face parte din noua serie Big Brother Fade Tetra Bamboo și poartă numele de Red pentru că este roșie, bineînțeles. Pentru că ambele kendame au cam aceleași caracteristici, o să las pe asta deoparte și o să o deschidem și pe a doua, iar apoi o să vorbim despre ele. Aceasta se numește Big Brother Bamboo Tetra Sunset pentru că are culorile apusului. Iar acum haideți să vă dau niște fast facts despre aceste două kendame. În primul rând, ambele kendame au noul shape de la Kendama Israel, care este ceva mai mare decât shape-ul unei kendame normale. Din câte am observat, dacă comparăm, de exemplu, kendama aceasta cu o kendama de la Sweet, o să vedeți că este ceva mai mare. Tama este vopsită în degrade, adică fade, cu clasicul design Tetra peste care este aplicată vopsea Rhino Clear. Rhino Clear-ul este vopseaua clasică de la Kendama Israel, seamănă foarte mult cu Cushion Clear-ul de la Sweets, doar că din câte am observat eu este ceva mai durabilă, pentru că am mai avut o kendama Big Brother pe care am primit-o acum vreo 2 sau 3 luni, am făcut unboxing-ul lunii martie. Kendamele acestea sunt bineînțeles foarte bune la trekking, din cauza că au acest fade și îți poți da seama foarte simplu unde este gaura. Ața vine cu un rulment și este de 4 degete și ceva. Din câte vedeți aici sus pe Tama, puteți vedea logo-ul Merkaba, care se regăsește și pe Ken deasupra basecap-ului. Am ales aceste două kendame deoarece erau favoritele mele din noua serie de la Kendama Israel Fade Tetra, una dintre ele fiind o culoare fade spre alb, pentru că sunt pe mai multe culori și toate se termină în alb jos, și cealaltă fiind numită Sunset, mai există și Sunrise, din câte vedeți. Cam astea ar fi kendamele de luna aceasta, îmi plac foarte mult, deja mulțumesc seror de la depozitul kendama. Dacă vreți și voi una, eu aici să vă grăbiți pentru că, de exemplu, asta cel puțin mai sunt 3 bucăți în stoc. Așa că grăbiți-vă și luați-vă și voi una ca să nu lipsească din colecția voastră, pentru că cele de la Kendama Israel sunt niște kendame foarte faine. Nu uitați să folosiți și codul de reducere dacă vreți să profitați de o reducere de 10%. Eu am fost Cristi și ne vedem data viitoare. Hai, pa!